Bună dimineața tuturor! În acest videoclip o să dau zăpada jos de pe solar și o să cresc temperatura în acest spațiu, umiditatea, deci o să creez condiții perfecte pentru plante. Toate cu ajutorul acestui suport. Pe acest suport o să așez aeroterma pe motorină Ruris Vulcano 8000. După cum vedeți, este un suport pe care mi-l asum, pe care îl testez cu greutatea propriului corp. Eu am 100 de kg și aeroterma are 50 de kg cu rezervorul plin. Vreau să vă prezint pas cu pas cum montez această aerotermă, cum îi așez coșul de fum, cum o alimentez și probabil în următoarele videoclipuri o să vedem randamentul foarte real, pentru că pentru mine este foarte important să vă dau informații reale, să nu fiți duși în eroare. Da? Am văzut informații pe platformele de socializare care nu au nicio legătură cu realitatea și este un lucru extrem de rău că sunt persoane care lasă astfel de informații și nu este corect. Ce să mai, nu este corect, ca să nu zic în alt fel. E greu de unul singur. Am reușit. Dacă am făcut ceva probleme la mufare. Bun, acum o să le asigur puțin cu niște sârme și o să continui spre ieșire. La ieșirea din solar folosesc două table, după cum vedeți sunt găurite la colțuri, gaură de 120 în mijloc, una pe afară, una prin interior, prinse cu șurub cu piuliță. I-am rugat pe cei care mi-au făcut coșurile să mi le facă ei și le-au făcut. Aceasta este a doua, pentru că nu v-am spus, urmează și a doua aerotermă pentru solarul cu mușcate acolo în față. O să tai întâi folia, vedeți că aici am montat-o. Ajută să disipe un pic căldura în cazul în care fumul iese cald aici. Să nu se întâmple ceva, accidente. Deci întâi am montat tabla, după care tai exact pe și gaura este perfectă. Am terminat și partea de exterior, un pic mai greu. I-am pus și o pălărie. Am prins-o în șuruburi aici. Obligatoriu, pălăria trebuie să depășească solarul ca să aibă un tiraj de aer. Și bineînțeles că burlanul nu trebuie să fie apropiat de folie, da? Se pot întâmpla accidente. Cu toate că eu sunt convins că fumul o să iasă rece aici. Acum o să prind aici această bridă.
Trebuie să fii asigurat că acum a bătut vântul ieri. Nu are ce să mai fac acum. Este în perfectă stare. Bună ziua din nou! Revin a doua zi după montaj, pentru că am avut o problemă tehnică. Ați văzut până acum în videoclip cum am montat coșul, dar să știți că nu a mers corect azi noapte. Flacăra era galopantă și s-a și stingea. Deci se stingea, se aprindea, se stingea, se aprindea. Am tot încercat să reglez debitul de aer la flacără, nu am avut niciun rezultat. După care am consultat mai atent cartea tehnică și am găsit paragraful în care scria că aceste găuri de la acest deflector, această piesă pe care o primim în pachet, nu trebuie ca stupate. Mie mi s-a părut foarte normal ca să astup aceste găuri și așa am făcut. Dar debitul de aer care se face pe aici ajută la evacuarea gazelor. Și în felul acesta flacăra este lăsată liberă și merge foarte rotund. Îmi pare rău că a trebuit să revin, să refac acest videoclip, dar asta este singura variantă prin care pot să las informația corectă încă de la început. Deci o să edităm din nou videoclipul. Deci, găurile de la deflector nu trebuie acoperite. Bolanul trebuie să plece de partea de sus, unde avem și două găuri pentru prindere. Vedeți că am pus și eu două șuruburi, ca să stea foarte fix acolo. Bun, o să-l aprind acum și, bineînțeles, viitorul foarte apropiat o să revin cu toate informațiile despre randament și, bineînțeles, cel mai important lucru, consumul, care mă interesează și pe mine destul de mult. Curentul electric trebuie adus foarte asumat în solar, pentru că este foarte multă umiditate. Tot timpul pică apă peste tot, mai ales în această perioadă. Eu am ales varianta asta, deci aici, lângă fir, vedeți, am pus niște silicon, ca să nu poată să pătrundă apă pe lângă fir, în spațiul acesta care rămâne liber. Și în felul acesta, prin așezarea asta verticală, nu are cum să intre apă în ștecher și așa o să rămână. Deci am ales varianta asta, nu am vrut să-l îmbrac într-o pungă, pentru că punga făcea condens și condensul la rândul lui o să se transforme în apă și o să scurt-circuiteze acolo. Acum, ca să-l aprindem, deci l-am alimentat la curent. Motorina are, pentru că am pus în videoclipul trecut. Avem aici un buton de pornit-oprit. Trebuie să fie pe pornit. Și termostatul este la 0. În solar sunt vreo 12 grade, deci trebuie să îi cerem o temperatură mai mare. Și o să mă duc cu termostatul până primește comanda, da? Asta e o aprindere mecanică, da? A primit comandă și lăsăm să se aprindă. Și s-a aprins. Acum flacăra este foarte circulară, ca să zic așa, nu mai galopează, eu cu ochiul liber o văd de aici, deci este foarte constantă, dar dacă nu ar fi constantă, se poate ajusta, de aici, din acest șurub, se poate modifica debitul de aer pe care îl dăm la flacără. Deci mai puțin aer pe stânga, sau mai mult aer spre dreapta. Auziți cum își mărește puterea flacără dacă dau mai mult aer? Dar eu nu vreau un mers forțat, vreau un mers lin, exact așa, o să aude acum. Probabil că o să crească și consumul dacă lăsăm o flacără mai mare cu timp forțat. Și trebuie verificat și la coșul de fum la exterior, bineînțeles, fumul să nu se vadă, să nu fie nici alb, nici negru. Dacă e negru înseamnă că e un consum mai mare de motorină, dacă e alb e prea puțin, nu lucrează la capacitate. Bun, eu vă mulțumesc pentru că m-ați urmărit și până data viitoare vă doresc numai bine.